Salut! Astăzi jucăm CS codul CS și da, ce pot să fac? Codul cel mai bun. Așa, deci asta să o dăm mai încoace pe undeva. Ăsta e codul. Deci ăsta. Nu alt cod, așa se numește, imaginele 2. Deci dacă credeți că ăsta nu e cod sau mă faceți codat, nu-s codat. Doar când vezi zoom, speed, aim, bad boy, ce pui mei mai are, te enervezi și vrei să luăm aim bun ca să-l omori. Și asta zic tot, nu e chiar super, dar e bun și asta. Intrăm pe un server și intrăm pe serverul ăsta. Sper să vă placă aimul. Deci dacă n-are un punct pe cap, adică alb, o să vedeți imediat dacă sunt player pe server. Deci, uitați, un punct. Puncte. Deci dacă e punctul ăla, merge și codul. Dacă nu e punctul ăla, nu merge codul. Așa, deci, ce putem să facem pe aici? Bă, da, ăla e mort. Mergem, bă, ăla e meu. Bă, lasă-mi-l mie, bă. Deci, uitați, îl văd acolo, deci acolo, da? Da, plecat. Nu, de ce? Mi-au luanțe. Hai, îi dau o lamă peste bot. Hai că mă pun gata. Deci mi-au asta. Aca. Nu e asta. Deci nu mă interesează. Dă-te, bă, cu AVP-ul tău. Uitați, stau așa. Hai, mă, ieși. N-a ieșit. Bă, da, ăsta... Da, hai, nu contează. Mă duc încolo. Da, eu joc foarte bine, dar... Dacă vezi un mamă, o altceva și vrei să-l omori și nu știi cum. Pac, head. Bă, încărcam. Ce head. Da, logic. Are oal. Ce scor am! 0 cu 0 e mai bine. E mai ok. Așa, i-am dat un cap. Sper că v-a plăcut aimul ăsta și vă zic scuzați de lag, sunt pe laptop. Poate nu vă place codații sau care au coduri, sau că nu vă place că ăsta, am lag, dar ca să vă prezint aici codurile astea, o să vă le prezint pe laptop, când o să joc Minecraft sau alte jocuri care... Vă rog să mi le lăsați în descriere. Bă, nici nu l-am văzut, deci nu l-am văzut. Nu l-am văzut, deci eram cu ochii închiși și mergeam așa ca... Hai, bă, dă-te. Ziceți-mi și mie ceva. Mamă, 200 ping-uri. Bine.
Mai dau și eu lui head, îl văd acolo, deci îl văd. Ies pe el head. Și cam atâta tot pentru astăzi. Vă las codul în descriere, dacă să-l mai găsesc. Și cam gata. Pa!